Salutare internet, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și am o surpriză pentru voi, cât și pentru mine. În ghiozdan aici, după câteva zile agonizante de așteptare, am Huawei Mate 20 Pro. Modelul de 128 de GB cu 6 GB RAM și acesta este Midnight Blue. Abia aștept să-l desfacem. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. O să fie prima oară și pentru voi cât și pentru mine. Hai să nu mai așteptăm, bineînțeles. Am aici și un cutter special pentru acest dispozitiv. Haideți să îl desfacem! Abia am așteptat momentul acesta. Hai să-l desfacem cu grijă, să nu rupem ceva sau să tăiem ceva. Ok. Pun cutterul aici deoparte. Dăm folia jos. Să o arunc. Doamnelor și domnilor, Huawei Mate 20 Pro. Cel mai așteptat model din luna octombrie. Wow! Wow! Arată extraordinar. Bine, pot spune că este o mică de tot combinație între Samsung și Huawei. Și de ce spun asta? Deoarece are muchile acestea curbate și pe capacul din spate, dar și pe sticla din față. Dar am să las telefonul deoparte. Haideți să vedem ce găsim în cutie. Un capac. Aici am un plic care este foarte greu. Sunt curios ce găsim înăuntru. Cheița pentru sloturile SIM. Și cam atât. Bineînțeles, foarte multă maculatură de care nu am nevoie momentan. Un cablu de alimentare tip USB-C, care este mov la interior, drăguț. Căști audio cu mufă tip USB-C. De asemenea, avem și un adaptor jack la USB tip C. Și bineînțeles, acest încărcător Baban de 5V 2A sau 9V 2A sau 10V 4A. Din câte am văzut și eu pe internet, acest telefon suportă wireless charging, dar poate fi folosit ca și pod pentru alte telefoane, să se încarce și ele wireless. Dar cam asta găsim în cutie. Haideți să ne uităm puțin și la telefon. Am să-l pun. Hai să-l punem pe spatele cutiei ca să nu zgâriem. Ce avem aici? Apți build-uri de la producător, nu mă interesează. Să dau această folie ușor jos. Wow! Wow! Uitați-vă cum arată. Pe față nu are nimic. Îmi place că acest buton de power se diferențiază foarte bine de restul butoanelor, mai precis de celelalte două butoane. Este roșu, nu are nicio textură, dar se simt foarte bine, iar pe spate, nu știu dacă se aude exact, are o mică textură. 3 camere despre care vom vorbi puțin mai târziu. Am să-l pornesc, am să-l setez și mergem mai departe. Mate 20 Pro este topul de serie a celor de la Huawei. Pe scurt, cel mai puternic și cel mai performant telefon. Acest lucru se datorează procesorului Kirin 980, ce are o litografie de 7 nanometri și poate urca în frecvență până la 2,6 GHz. Modelul acesta are 6 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern. De asemenea, există și suport pentru extinderea memoriei, însă nu cu un card microSD, ci cu o memorie nano. Toată carcasa este rezistentă la apă și praf, având certificare IP68. Aceasta este construită dintr-un miez de aluminiu și sticlă pe ambele fețe.
și, per total, are un design foarte modern și foarte arătos. Ecranul este format dintr-un panou AMOLED ce măsoară de 6,39 inch în diagonală și are o rezoluție de 1440 pe 3120 de pixeli. Da, știu, urmăm trendul și avem un breton destul de lat. Aici se ascund camera pentru selfie de 24 de megapixeli f2.0, senzorii de luminozitate și proximitate și infraroșu pentru deblocare facială 3D. Tot aici găsim și difuzorul pentru apeluri, care împreună cu difuzorul principal creează un efect stereo. Pe rama inferioară a telefonului se găsesc două microfoane, mufa de alimentare și transfer date tip USB-C și sertarul hibrid pentru SIM-uri și nanocard. În partea superioară se află un emițător infraroșu și un al treilea microfon ce lucrează împreună cu celelalte două pentru a îmbunătăți funcția de noise cancelling, dar și pentru a avea o calitate audio mai bună în timp ce filmezi. Pe spatele telefonului găsim blitzul Dual LED Dual Tone și cele trei camere ale telefonului. Cea principală este de 40 de megapixeli f1.8, cea secundară este de 20 de megapixeli f2.2 cu lentilă ultra-wide, iar cea de-a treia este de 8 megapixeli cu f2.4, ce are o lentilă telefoto ce apropie optic imaginea de 5 ori. De asemenea, există stabilizare optică și electronică, iar pentru focalizare rapidă, telefonul are suport laser autofocus. Probabil ați observat că nu am menționat absolut nimic despre grila difuzorului. Ei bine, sunetul vine din cel mai neașteptat loc, și anume din mufa USB. Și ca să demonstrez... What? Este primul telefon pe care eu îl văd și are acest design, ceea ce mi se pare puțin mai mult diferit. Dar probabil au luat această decizie deoarece cu toții știm că în momentul în care ai certificare IP și îl faci rezistent la apă, e bine, calitatea audio scade. Așadar, de ce să nu scoată sunetul pe aici și să izoleze și să sigileze o singură gaură în loc de grila difuzorului, dar și sertarul și mufa USB și așa mai departe. Așadar, avem un singur sigiliu, mufă de încărcare, audio și partea interesantă este că atunci când pui mufa de încărcare în slot, calitatea audio nu este schimbată, nu este sunetul distorsionat, nu se aude nici mai încet, se aude exact ca atunci când nu este nimic conectat la telefon, ceea ce mi se pare foarte interesant. Dar și calitatea audio per total este peste medie. Desigur, nu se apropie de un Razer Phone sau un iPhone 10s. În schimb, este foarte bună, sunetul este foarte clar, are bas, în altele nu gâjie și de asemenea la volum înalt sunetul nu este distorsionat. Bun, înainte să trecem la fotografie, haideți să ne uităm puțin la aplicație, deoarece are extraordinar de multe opțiuni, foarte multe setări, foarte multe moduri și aș vrea să vi le arăt ca să vă faceți o mică idee despre ce se întâmplă în acest telefon la capitolul fotografie. Haideți să deschidem aplicația și pentru început avem modul de fotografie automat. Aici pe ecran avem butonul ce întoarce camera de selfie, el este Cătălin. Salut, Cătălin! Salut! Aici avem un buton ce seamănă cu Google Lens sau Bixby Vision și așa mai departe. Practic este motorul lor cu inteligență artificială. De exemplu, mi-a recunoscut aici o plantă. Aici avem setările pentru flash, bineînțeles auto, on, off și always on. Aici este moving picture, adică pot să fac o fotografie și se mișcă timp de câteva secunde. Are și sunet chiar. Aici este încă un mod pentru setările de culoare, adică am standard, vivid colors, care îmi amplifică puțin contrastul și saturația, și smooth colors, care păstrează un balans între contrast, saturație, dar ține cont și de luminozitatea din background. Așadar, setările pentru white balance sunt făcute automat. Bun, haideți să ne uităm în setări. În primul tab de aici avem setările pentru rezoluție și avem 40 de megapixeli 4x3, rezoluție maximă. GPS tag, aici este o setare foarte interesantă, se numește Master AI. Practic, când îndrept camera
către un copac sau către o farfurie cu mâncare, el recunoaște scena automat și mi pune setările optime pentru a atrage cadrul respectiv. Mai e o opțiune 4D focus predictiv. Ce face? E un fel de object tracking. Cum mut obiectul în cadru, el face focus automat pe acest obiect fără să trebuiască să mai apăs eu pe ecran. Acum vine partea interesantă. O să le iau de la stânga la dreapta pentru că sunt foarte multe setări. Bun, avem modul apertură. În modul apertură pot să focalizez un subiect, să setez estomparea fundalului și este practic un efect de bokeh, dar nu pentru modul portret, cum vedeți la alte telefoane. Mergem mai departe, avem modul night. Practic pot să fac o fotografie pe timp de noapte sau în condiții de iluminare foarte proaste, fără să am nevoie de un trepied. Aici putem să selectăm timpul de expunere de la 1/4 secunde până la 32 de secunde. Cam așa arată o fotografie expusă timp de 32 de secunde în condiții de iluminare relativ bune. Bun, mergem mai departe către modul portret. În modul portret am opțiuni pentru lumină. De exemplu, dacă pun circles sau inimioare sau bucle și așa mai departe, îmi selectează subiectul, persoana, și mi umple fundalul cu diverse imagini. Modul acesta nu funcționează pe obiecte, după cum puteți vedea, trebuie să recunoască fețe. Modul foto am vorbit, modul video. Ei bine, în modul video avem opțiuni pentru zoom, dar după cum se poate vedea, aici deja este foarte mult zgomot în imagine, așa că aș recomanda 1x, setarea predefinită. Bineînțeles, opțiuni pentru flash, opțiuni pentru beauty, care din fericire sunt dezactivate de la început, opțiune de HDR și, bineînțeles, din nou opțiuni pentru culoare, standard, vivid și smooth colors. Rezoluția maximă la care filmează acest telefon este 4K, 30 de cadre pe secundă. Putem să filmăm Full HD Plus sau Full HD la 60 de cadre pe secundă. Bun, mergem mai departe către modul Pro. Și aici modul Pro este modul meu preferat al acestui telefon, deoarece îmi dă un control total asupra camerei. Și am setări pentru expunere, de exemplu Matrix Spot și Frame Average, setări pentru ISO, care are valoare de la 50 până la 6400. Nici măcar aparatul meu compact de fotografiat nu are ISO atât de mare. Aici avem timpul de expunere 1/4000 până la 30 de secunde. Aici avem compensația expunerii de la -4 până la 4. Imaginea este acum extraordinar de supraexpusă. Am să las din nou setarea pe 0. Iar aici avem opțiuni pentru focus. Bineînțeles, avem și focus manual, unde putem să focalizăm subiectul cu ajutorul acestei bare. Și, în ultimul rând, bineînțeles, balanța de alb, ce poate fi setată cu preseturi, bineînțeles, light, sunny, lumină incandescentă, lumină fluorescentă, înnorat și așa mai departe, dar poate fi setată temperatura și manual cu ajutorul acestei băruțe. Aici, în setările cu More, avem Slow Motion, bineînțeles, aici avem setări poze alb-negru, monocrom cu diferite setări, de exemplu Aperture, Portret și, bineînțeles, modul profesional. Hai să vedem ce moduri mai există. Light Painting. Light Painting există opțiunea în care diafragma îmi stă deschisă foarte mult timp și cu o sursă de lumină pot să fac diverse desene sau dâre de lumină și așa mai departe, bineînțeles în scopuri artistice. Panoramă 3D, filmare sub apă, documente, timelapse și așa mai departe. Cam acestea ar fi setările camerei. Sincer, Huawei are cele mai avansate setări de cameră. Nu o să faci niciodată poze într-un mod profesionist cu un telefon, însă capabilitățile acestei camere depășesc absolut orice normă cu care am fost noi obișnuiți de câțiva ani de zile încoace. Aș putea spune, din punctul meu de vedere sau din punctul meu personal de vedere, că depășește ușor
Samsung-ul și LG-ul, atât și HTC-ul, iar de iPhone nici măcar nu spun, iPhone nici măcar nu are setări pentru cameră. Imediat cum am deschis telefonul, am fost întâmpinat cu o plăcintă. Nu acel gen de plăcintă, ci cu Android 9 Pie. Îmi place acest lucru și faptul că cei de la Huawei și-au dat silința și au făcut acest lucru posibil fix din fabrică. Desigur, și interfața Emotion UI a primit și ea un update la versiunea 9.0. În caz că ați mai folosit un telefon Huawei, nu veți observa mari diferențe. O îmbunătățire pe aici, o schimbare de culoare pe dincolo, multe schimbări sub capotă și așa mai departe. Un singur lucru este absolut evident, aici, în Quick Settings, nu mai este albastru pe fundal negru, sunt setările gri pe fundal alb, iar cele care sunt active sunt colorate cu albastru. În caz că nu-ți place notch-ul, poți să te duci în setări, display, more display settings, notch și bineînțeles îl poți ascunde. De asemenea, Huawei nu putea să rămână în urmă în ceea ce privește navigarea prin gesturi, așadar, tot în setări, sub meniul System Navigation, bineînțeles avem gesturi. Un swipe în sus pentru Home, bineînțeles swipe de pe margine pentru Back și merge și din dreapta și din stânga. De asemenea, un swipe de jos în sus și ținut lung activează meniul pentru aplicații recente. Haideți să ne uităm și la testele sintetice. În Geekbench 4 am scos 3383 de puncte în single core și, da, 10.105 puncte în multicore. De asemenea, în AnTuTu Benchmark am scos 311.883 de puncte. De asemenea, am uitat să menționez un singur lucru. Dacă vrei să te bucuri de rezoluția maximă a acestui display, trebuie să accesezi setarea din submeniul Display, Screen Resolution, și el este setat automat pe Smart Resolution, ceea ce înseamnă că în funcție de ceea ce este afișat pe ecran, el își reglează singur rezoluția. În schimb, poți să dezactivezi această opțiune și să dai pe WQHD+. Așadar, orice ți afișează pe ecran, în momentul acesta are rezoluție maximă. Inclusiv jocurile or să se vadă mai bine, filmele și așa mai departe. În ceea ce privește gaming-ul, am putut rula Asphalt 9 fără nicio problemă. Telefonul nu a sacadat deloc, iar experiența de gameplay a fost fluidă și neîntreruptă. Totuși, telefonul s-a încălzit puțin, însă acesta este capabil să ruleze absolut orice joc fără nicio problemă. O altă funcție interesantă a acestui telefon este wireless charging. Și nu wireless charging-ul clasic, pe care iei telefonul și îl pui pe un pad, ci vă arăt imediat. Trebuie să accesăm setările, intrăm în meniul cu baterie și are o opțiune aici, wireless reverse charging. Dacă pun telefonul pe masă cu fața în jos și iau un alt dispozitiv care suportă wireless charging, voilà, se încarcă. Bineînțeles, nu o să fie extraordinar de rapid, nu știu cât de utilă este această funcție, dar în cazul în care are cineva un iPhone și nu are încărcătorul, dar tu ai încărcătorul cu USB tip C, ei bine, ai putea să-ți salvezi prietenii din această încurcătură. În concluzie, după părerea mea, Mate 20 Pro este probabil cel mai bun smartphone la ora aceasta. Are performanță peste top, calitatea foto, din punctul meu de vedere, a depășit absolut orice alt smartphone, dar și construcția, culoarea, atenția la detalii cu care a fost construit acest telefon mi se par mult superioare față de ceea ce am întâlnit până în acest moment la Huawei. Ca alternativă la acest produs, ai putea alege. Ei bine, nu o să-ți dau alternative în funcție de preț, ci o să-ți dau alternative în funcție de calitate, filozofia din spatele fiecărui dispozitiv și așa mai departe. Ai putea să alegi iPhone XS, deoarece are un sistem de operare diferit, este
diferit optimizat, are altă filozofie și așa mai departe. În schimb, calitatea, construcția și nivelul de detaliu cu care au fost construite este aproximativ la fel. De asemenea, poți să alegi și HTC U12 Plus. Și de ce m-am gândit la HTC U12 Plus? Are difuzoare stereo, exact ca acest model, un ecran foarte bun, însă nu are notch, are ceva diferit, acel Edge Sense. Calitatea audio este din nou asemănătoare și este vorba doar de gust. De asemenea, ai putea să alegi și Note 9. Și de ce Note 9? Deoarece are diafragma cu număr variabil. Adică e puțin mai flexibilă, în schimb nu are 3, ci are 2 camere. Cam acestea sunt alternativele, luând în considerare performanța, calitatea audio și bineînțeles calitatea foto. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și el a fost Mate 20 Pro. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut! Înainte de a termina acest videoclip, mai am încă o surpriză atât pentru voi cât și pentru mine și aș vrea să vă mulțumesc tuturor pentru suport și pentru vizualizări. Așadar, de la YouTube am primit butonul de play pentru 100.000 de subscriberi. Da, știu că ne apropiem de 200.000, în schimb, a venit puțin cu întârziere. Acesta ar fi butonul. Mulțumim foarte mult pentru susținere încă o dată și ne vedem în episodul următor.